Pe canalele noastre veți găsi multe clipuri despre cum poate fi moștenită mântuirea și viața veșnică. Acum vă vom povesti despre trei jocuri jucate de oameni, dar viața noastră nu este un joc și o trăim doar o singură dată. Trebuie să trăim cu adevărat și pentru aceasta trebuie să ne unim cu adevărat cu Biserica Vie. Primul joc se numește Suntem cu Dumnezeu. Oare cum putem afla dacă este așa? Iisus a spus, cine nu este cu mine este împotriva mea și cine nu strânge cu mine risipește. Cei care adună cu Hristos sunt vii, copiii lui Dumnezeu. Ei au puterea să lege pe diavol și să ia suflete de la el. Sau cum poate cineva să intre în casa celui tare și să jefuiască gospodăria dacă n-a legat mai întâi pe cel tare? Numai atunci îi va jefui casa. Puterea noastră este în Duhul Sfânt. De aceea, împreună cu Duhul Sfânt am primit și putere și am devenit martorii lui Iisus Hristos până la marginile pământului. Însă cei morți nu au putere, nu-L urmează pe Iisus, nu au ucenici. Ei nu-L pot lega pe cel puternic, adică diavolul. Ei înșiși sunt legați și sunt robi ai păcatului, deși chiar pot să vindece pe cineva, să profețească, să facă diferite minuni. Iată cuvintele lui Iisus Hristos. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău, atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de la mine, voi toți care lucrați fără de lege. Dar cum așa? Iisus, de ce anume ai nevoie? Iisus a venit pentru ca oricine crede în El să fie botezat cu Duhul Sfânt, să umble în Duhul Sfânt și să trăiască în Duhul Sfânt. El a vărsat Duhul Sfânt peste biserica sa, ca noi să devenim sfinți. Dacă Duhul Sfânt este în tine, viața ta este sfântă. Dacă viața nu este sfântă, în tine nu este Duhul Sfânt. Când este Duhul, puterea lui Dumnezeu, putem călca peste toată puterea vrăjmașului. Există puterea de a lega diavolul. Atunci moștenim mântuirea. Mulți oameni confundă darurile Duhului Sfânt cu prezența sa. Însă nu cadourile ne oferă mântuirea, ci prezența reală a Duhului, biruința asupra lumii și botezul cu Duhul Sfânt în viața noastră. De ce sunt atât de mulți credincioși în lume, dar este atât de mult păcat, rău, depravare și curvie? Deoarece acest lucru este o taină. Există multe biserici cu numele, moarte și căldicele, care nu au putere. Însă copiilor lui Dumnezeu le este descoperită această taină. Copiii lui Dumnezeu știu, ori faceți pomul bun și rodul lui bun, ori faceți pomul rău și rodul lui rău, căci pomul se cunoaște după rodul lui. Când suntem cu Dumnezeu, scopul nostru este creșterea bisericii locale, propovăduirea Evangheliei până la marginile pământului și scufundarea bisericii globale în cuvântul lui Dumnezeu. Al doilea joc este joaca de biserică. Biserica este trupul lui Iisus Hristos și aceasta este o taină. Mulți spun, sunt în biserică, Iisus este pastorul meu, doar este scris, căci acolo unde sunt doi sau trei adunați în numele meu, sunt și eu în mijlocul lor. De ce să merg la biserică? Dar până atunci Iisus a spus, dar pentru oricine va face să păcătuiască pe unul din acești micuți care cred în mine, ar fi mai de folos să îi se atârne de gât o piatră mare de moară și să fie înnecat în adâncul mării. Și acum, dacă mâna ta sau piciorul tău te face să cazi în păcat, taie-le și leapădă-le de la tine. Și dacă ochiul tău te face să cazi în păcat, scoate-l și leapădă-l de la tine. Iisus vorbește despre păcate, iar dacă acești doi sau trei nu mai merg la biserică pentru că au devenit mândri, s-au supărat, nu vor să dăruiască, au dezbinat biserica, au furat, nu restituie datoriile, în numele cui se adună? Iisus a spus, acolo unde sunt doi sau trei adunați în numele meu, sunt și eu în mijlocul lor. Însă acolo unde doi sau trei s-au adunat în numele mândriei, supărării, mamonei, a dezbinării, în numele hoției, a păcatului, a poftelor firii, în numele cui s-au adunat? Biblia numește acest lucru satanism, pentru că în spatele mândriei și dezbinării este Satan. Oare poate fi numită aceasta biserică? Răspunsul lui Iisus este nu. Biserica este o taină, ea stă pe cuvântul lui Dumnezeu pe piatra din capul unghiului și nu se abate nici la dreapta, nici la stânga.
Doi tineri au lăsat totul, banii, slava, statutul și ca răspuns la chemarea lui Dumnezeu au plecat să slujească într-o țară de după război, o țară săracă. Au iubit vrăjmașii, au binecuvântat pe cei care îi blestemau, au făcut bine celor ce îi urau, s-au rugat pentru cei care îi supărau și îi prigoneau. S-au smerit, au hrănit pe cei flămânzi, au luptat pentru fiecare suflet încredințat. Acum propovăduiesc la milioane și câștigă această lume pentru Hristos. Dacă rodul este bun, atunci biserica nu este o joacă, ci viață. Oriunde a călcat piciorul lor, în orașe și în sate, au fost deschise biserici. Unde sunt ei, acolo este biserica, pentru că în mijlocul acestor doi este Iisus Hristos. Dacă rodul este rău, atunci doi sau trei nu sunt adunați în numele Domnului. Al treilea joc se numește sunt apostol, sunt proroc, sunt pastor. Omul nu poate să aleagă cine să fie în trupul lui Iisus Hristos, deoarece capul acestui trup este însuși Domnul. Să ne imaginăm un trup în care fiecare alege cine să fie, în care sunt multe păreri proprii. Cineva ar trebui să fie ureche, cineva a dorit să fie mână, iar în locul piciorului este ochiul. Toate acestea se numesc joaca cu Dumnezeu. Însă dacă Dumnezeu te-a pus să fii ochi, atunci vei fi fericit doar atunci când ești ochi. Cine dorește să aibă un trup în care toate membrele sunt amestecate? Însă biserica este trupul lui Iisus Hristos și este chemată să aducă la credință toate popoarele. Ea învață, botează această lume, scufundă în Tatăl, în Fiul și în Duhul Sfânt. Este responsabilitatea noastră directă. Iisus hotărăște cine este ochi și cine este picior. Trebuie să ne smerim și să fim ceea ce a hotărât Dumnezeu să fim. Restul este mândrie. Este trist să vedem cum credincioșii și chiar slujitorii spun: dorim pentru noi această slujire sau cealaltă, acest lucru îl întristează pe Iisus. Oameni măreți, precum Apostolul Pavel ori Apostolul Petru, și-au scris epistolele în ultimii ani de viață pe pământ. Li s-a descoperit lumea duhovnicească. Apostolul Petru l-a cunoscut pe Hristos viu, care a murit și a înviat. El a fost cu Iisus pe apă și a fost unul din cei trei apostoli care au devenit martori ai intersectării lumilor când Iisus s-a întâlnit cu Ilie și Moise pe munte. Apostolul Pavel a fost luat până la al treilea cer, a văzut raiul și a auzit cuvinte negrăite, pe care omul nu le poate reda. Ei au muncit până la epuizare cu o mare grijă față de toate bisericile. Cine se poate compara cu ei? Însă acești oameni aleși, având astfel de revelații, roade și relații atât de apropiate cu Dumnezeu, nu s-au grăbit să-și exprime părerile, să învețe pe alții până nu au căpătat experiența proprie. De mii de ani, întreaga omenire beneficiază de epistolele acestora. Astăzi, lumea nu duce lipsă de informație, iar în biserici sunt slujiri atât de diverse, dar asupra căror lucruri trebuie să ne concentrăm. Veți spune, nu sunt apostol, nici profet și nici pastor, nu am atât de multă putere, Duh Sfânt, ca să iau sufletele de la Satan. Unește-te chiar acum cu Biserica Apostolică Vie, care calcă peste toată puterea vrăjmașului, răspândește Evanghelia și cucerește pentru credință toate popoarele. Aceasta este calea. Învățătura lui Iisus Hristos este învățătura despre roade. Ori faceți pomul bun și rodul lui bun, ori faceți pomul rău și rodul lui rău, căci pomul se cunoaște după rodul lui. Împărăția lui Dumnezeu trebuie să se răspândească, copiii lui Dumnezeu câștigă această lume pentru Hristos. Însă unii merg ani la rând la biserică, chiar zeci de ani, dar nu au ucenici, nu au roade, iar împărăția lui Dumnezeu nu crește. Dumnezeu ne cheamă astăzi. Cu cine te vei uni? Cu cei vii sau cu cei morți? Cine nu este cu mine este împotriva mea și cine nu strânge cu mine risipește. Judecăm oare oamenii lui Dumnezeu sau îi primim? Iisus a spus apostolilor când erau singuri: Fiul omului va veni și va judeca această lume, va separa oile de capre, pe cei binecuvântați de cei blestemați. Blestemați sunt cei care nu vă primesc, iar binecuvântați sunt cei care v-au primit. Căci am fost flămând și mi-ați dat de mâncat, mi-a fost sete și mi-ați dat de băut, am fost străin și m-ați primit, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost bolnav și ați venit să mă vedeți, am fost în temniță și ați venit pe la mine, sunt cei binecuvântați. Și oricine va da de băut numai un pahar de apă rece, unuia din acești micuți în numele unui ucenic, adevărat vă spun că nu-și va pierde răsplata.
Cineva muncește, își dedică viața ca apostolii Petru și Pavel, iar noi, unindu-ne cu ei, putem avea aceeași răsplată în ceruri și atunci, cu siguranță, vom moșteni mântuirea și viața veșnică. Abonați-vă la canalele noastre. Pentru creștere spirituală și dezvoltare, contactați-ne!